am început să captăm. Deci funcționează bine, înregistrează, se vede într-un fel. Așa, mai încet. A căzut. E jos, e jos. Așa. Bun. Deci astea sunt condițiile de lucru aici. Condiții de lucru grele, foarte grele. Se lucrează greu aici. Aici e multe. E multe. Așa. Asta este. Ca să se vadă care sunt condițiile de lucru. Aici sunt condiții grele, grele de tot. Foarte grele. Acum ieșim să vedem că funcționez pe generator. Aici, așa. Mergem mai încet. Ajungem așa acolo, frumos, la generator. Webcam și numai atâta putem să vedem aici, așa. Funcționează acum generatorul. Zăpadă multă, foarte multă, cât muntele de mare zăpada. A mai scăzut, că s-a dus. Bine, așa, Bobocea, tu ce faci acolo? Ce faci tu? Ei, ia taci. Așa. Și Nero, tu ce faci acolo, Nero? El este Nero. El este Dora. Doruța. Acolo e Nero. E bombonel. Ești bombonel. Linda nu este, încă Rucior nu se crede că n-ajung cu webcam-ul până acolo. Oricum zăpada se vede, generatorul funcționează bine. Turie, benzină consumă, multă benzină. Multă benzină. Și atât, asta e tot. Până aici a fost, afară. Acum intrăm înăuntru. Aici e ca mizerie mare, că iarna asta a fost grea de tot. Foarte grea, iarna. Aici am un bec de control. Un bec de control pentru sistemul energetic. Astea sunt convertoarele, convertizoarele. Acum nu merg pe convertizoare. Așa, intrăm înăuntru. Astea sunt condițiile de lucru. Așa lucrez eu aici. Înțelegi? Acolo mai e câte ceva. Se vede. Până se face o curățenie aici mai ca lumea. Mai punem firele de webcam. Nu mi-ajunge firul de webcam până afară de tot. Să se vadă mai multe. Așa. Astea sunt condițiile de lucru. Condiții foarte grele de lucru. Acum stăm aici pe scaunel. Asta ce Dumnezeu mai este? Aha, Sova. Asta, așa, condiții grele de lucru. Calculator vechi, expirat. Un calculator expirat. Aici totul este expirat. Lucrăm numai cu scule expirate și vechi, foarte vechi, cât posibil de vechi. Acum închidem. Asta a fost. Finish. Finish. Până aici a fost.